Acum și-l ascultăm. Mulțumesc. Mulțumesc că ați venit astăzi la invitația mea pentru o conferință de presă. Nu o să fie foarte lungă, dar erau câteva lucruri pe care trebuie să le spun înainte și de moțiune, dar conferința e presă, nu are legătură cu moțiunea de simplă din Parlament de astăzi. Sunt sigur că stilul meu de a nu mai acoperi pe fostul ministru de finanțe, așa cum era regulat de aur înainte, i-a cam scandalizat pe PSD-iști și de-a arătat adevărul. Și am promis asta încă din audierile de la comisiile parlamentare, că voi spune fiecare dată adevărul și despre situația finanțelor României și cum s-a ajuns astăzi aici. Chiar dacă unele din faptele predecesorilor mei sunt grave și cu efecte negative pentru România. Așa cum văd eu această conferință de presă, este o moțiune simplă, dar la adresa lui Eugen Todorovici și a Verica Dăncilă și nu și a PSD-ului. Pentru că astăzi vă voi prezenta cu documente cum au mințit în acest an și cum de știau de situația economică încă de la începutul anului. Și am să încep cu un prim document care a fost publicat în 28 ianuarie, o notă internă către Ministrul Finanțelor Publice. Atunci se elabora proiectul de buget și aș vrea să vă arăt, să vă citesc doar o parte, pentru că țineți minte, în acele momente și eu și Consiliul Fiscal și instituții internaționale și am tot spus că veniturile la buget sunt supraestimate, unii cu 7 miliarde, alții cu 10 miliarde, unii cu 12 miliarde, dar era o concluzie unanimă în afara Guvernului că veniturile la buget sunt supraestimate. Mi se spunea atunci că nu știu despre ce vorbim, că situația este alta și totuși în interior existau note de avertizare către ministru care spuneau așa. Introducerea în proiectul de buget a unor venituri semnificative ce urmează a fi colectate de ANAF în 2019, suplimentar față de cele estimate în baza proiecțiilor macroeconomice, a veniturilor din vânzarea licențelor 5G și în plus materializarea proiecțiilor privind creșterea fondului de salarii din economie pot conduce la o pierdere potențială de venituri de 12,8 miliarde față de proiectul de buget aprobat. Deci din 28 ianuarie, Eugen Todorovici știa foarte bine că s-ar putea să aibă veniturile supraestimate în buget. A fost avertizat în acel moment. Nu s-a întâmplat nimic. În aprilie, după ce deja aveam termen de execuție bugetară, au apărut primele semne serioase, tot într-o notă internă, privind execuția preliminară pentru aprilie 2019 și aici lucrurile deja devin serioase. O estimare a încasărilor arată în nerealizare de 4,5 miliarde de lei din program, deja în termen de zile, mai puțin cu 4,5 miliarde de lei, dar un lucru care este foarte important și veți vedea de ce am vrut să prezint aceste note, fără măsuri suplimentare urgente, există o probabilitate ridicată de creșterea deficitului bugetar spre 4% din PIB în 2019. Deci în aprilie 2019, deja Ministrul Finanțelor Publice știa că are o estimare de deficit de 4% din PIB. În aprilie, la începutul anului, îi se spunea că trebuie să ia măsuri suplimentare, nu a făcut acest lucru. În iunie, continuă deteriorarea execuției bugetare și a situației veniturilor și aici apare un alt avertisment. Deja este prea târziu, reducerea rambursărilor de TVA sau amânarea masivă a plăților, bunuri și servicii capital, din decembrie ar deveni inutile. Fără măsuri suplimentare serioase, există o probabilitate ridicată de creșterea deficitului spre 4% din PIB. Deci suntem în iunie și deja Ministrul Finanțelor Publice este avertizat că dacă ar lua măsurile acelea de a omorâ companiile private, nu de a amâna plata rambursării TVA, de a nu plăti concedii medicale, de a nu deconta concedii medicale și așa departe, nu ajung. Deja este prea târziu. Estimarea de deficit de 4% era din iunie 2019. Deci se știa de atunci. Nu este o surpriză pentru profesioniștii din Ministerul Finanțelor Publice. Și nu doar Eugen Todorovici a fost avertizat, a fost avertizată și Viorica Dăncilă. Tot din Ministerul Finanțelor Publice a fost avertizată în iulie și cel mai după aceea în septembrie. Iarăși se pot forma așteptări privind înregistrarea unui nivel al deficitului PIB de 4% din PIB. Veniturile sunt sub estimări. Deci ne aflăm în situația în care în 2019 guvernul PSD a știut de la începutul anului că fără măsuri suplimentare, deficitul ajunge la 4% la sfârșitul anului. Și ce au făcut în tot acest an? Au ascuns această informație și au mințit în Parlamentul României.
Avem aici o primă explicație pentru care nu și-au asumat bugetul în Parlament. Știți foarte bine că nu au vrut să-și asume responsabilitatea pentru buget. Și cum au mințit tot timpul până am ajuns la minister și am arătat dimensiunea dezastrului. Deci tot ceea ce noi prezentăm astăzi și care a fost o surpriză pentru noi toți, era știut de cei din guvernul PSD și nu au luat nicio măsură. Și aici este partea dură, cinică, pentru că nu au luat măsuri și știau că economia ajunge în această situație și ne-au lăsat să mergem în această direcție. Puteau să salveze această situație la începutul anului și nu au vrut. Totul a fost premeditat. Acești oameni au distrus această economie, au aruncat-o unde suntem astăzi aici și încercăm să venim cu soluții doar pentru interesul personal. Au pus mai presus de interesul României interesul personal, pentru că aveau timp. Să spunem că ignorau avertismentul din ianuarie, 28 ianuarie, dar în aprilie deja știai că te îndrezi pe un deficit de 4% din PIB, trebuia să iei măsuri, trebuia să vii cu măsuri care să corecteze această situație și nu au făcut așa ceva. Mai mult au mințit în Parlamentul României, au mințit când au venit cu bugetul și au mințit și la rectificare. Ce pot să vă spun este că aceste documente, toate aceste documente vor fi prezentate Curții de Conturi atunci când va analiza execuția bugetară pentru 2019 și am vrut să fac acest lucru pentru că acești oameni au fost și de un cinism și de o lipsă de fair play față de profesioniștii din Ministerul Finanțelor Publice și au dat derogări personale să nu răspundă personal de la această situație, dar nu au făcut nimic pentru profesioniștii din finanțe care i-au avertizat despre această situație. Și era datoria mea să-i apăr pe acești oameni care și-au făcut datoria. Asta este informația pe care vreau să vă dau despre execuția bugetară. Și acum un mesaj clar pentru Eugen Todorovici, pentru că în ultima perioadă a început cu acuzații care nu au niciun fundament.